Vă salut, dragilor! Am postat acum câteva zile un filmat cu navigația care rămăsese în limba germană, fără sunet. S-a rezolvat. Problema a fost o combinație de soft cu componentă. Avem și DVD. Funcție video deblocată, soft în limba română. Da. Hartă. Softul 5238. Harta instalată. Navigația merge perfect. Fără întârzieri. Este gata de pus pe mașină.